Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Astăzi, de la orele 20, ora Kievului, diseară, orele 13, ora Washingtonului, va avea loc o întâlnire la Casa Albă între Donald Trump și Volodymyr Zelensky. Nu cred că va ieși ceva foarte productiv pentru Ucraina, deși nu ascund lucrul ăsta că sper să nu am dreptate, sper foarte mult să mă înșel. Eu cred că va fi o nouă capcană, o nouă cursă întinsă de către administrația lui Donald Krasnov Trump pentru Zelensky. Din nou, vă spun, sper să mă înșel și să nu am dreptate și să văd că Statele Unite ale Americii nu încearcă să forțeze mâna Ucrainei, să forțeze o pace sau un armistițiu dezavantajos pentru Ucraina, cu cedări de teritorii și tot celălalt tacâb, dar am mari dubii că lucrul ăsta nu se va întâmpla. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Statul Major General al Forțelor Armate ale Ucrainei a răspuns știrilor false ale lui Putin despre confiscarea orașelor Huliaiopole și Mârnograd. Am destul de mulți putiniști sau putinei și pe pagina de Facebook și pe pagina de YouTube care îmi scriau acum 2 săptămâni că iată, rușii au ocupat Huliaiopole, deci ei știau dinainte. Nu o să dau nume, vă știți voi care, că sunteți prea mulți și n-am timp să enumer pe toată lumea, toți putinei de pe paginile mele. Dar, iată, nici la 2 săptămâni de la așa zisa anunțata confiscarea orașelor Huliaiopole și Mârnograd, acest lucru nu s-a întâmplat. Și Putin este într-o mare problemă, într-o mare dilemă, pentru că am văzut ieri o conferință de presă, o filmare, mai bine zis, o discuție a lui Putin cu Gerasimov. Nu mai apăreau ceilalți generali ai lui Putin, probabil după ce s-a făcut de râs cu Kupiansku, da? Când Putin a declarat Kupiansku este ocupat de ruși, am eliberat, că ei spun așa, ei eliberează în ghilimele, bineînțeles, teritorii din Ucraina, naziștii de la Kremlin. Iată că Kupiansku nu este deloc al rușilor, este al ucrainenilor, rușii reușind să mențină câteva trupe încercuite, nici măcar 10%, am înțeles că undeva la 7% din Kupiansk este controlat de către ruși. Dacă apar știri pe parcurs în care se demonstrează că rușii au fost încercuiți și capturați, o să vi le prezentăm. Întâlnirea dintre Zelensky și Trump a fost reprogramată cu câteva ore mai devreme. Da, era programată pentru orele 22 seara, ora Kievului. A fost, așa cum vă spuneam, anunțată pe orele 20. Ora Kievului este și ora Bucureștiului, așa ca să ne facem o idee. Deci, de seară o să vedem la orele 20, o să-l vedem pe Trump din nou. Eu sper să nu facă aceleași lucruri care le-a făcut atunci la acea întâlnire din primăvară în Birou Oval, acea întâlnire absolut jenantă și absolut rușinoasă pentru Statele Unite ale Americii. A fost îngrozitor ca un cutremur. Kievul se reface după un atac rusesc în masă, soldat cu 2 morți și 32 de răniți înainte de negocierile de pace. Am văzut cu toții atacul asupra Kievului cu drone rusești, atac deliberat, o nouă crimă de război. Belarus a primit un al 3-lea lot de avioane de vânătoare rusești Su-30SM, au ajuns în total la 12 avioane primite de la ruși din 2017, deci în ultimii 8 ani rușii au reușit să furnizeze doar 12 astfel de aparate către Ucraina.
Avem și o veste foarte bună. Dronele ucrainene au atacat rafinăria Sızran și două substații din regiunea Samara a Federației Ruse. Avem și imagini sugestive în acest sens, așa că rămâneți până la finalul acestui material. Statul Major General al Forțelor Armate ale Ucrainei dezmin niște știri false despre orașele Huliaiopole și Mârnograd, potrivit cărora rușii ar fi capturat aceste orașe din regiunea Zaporojie și Mârnograd din regiunea Donetsk, spunând că sunt neadevărate și vizează în principal dezinformarea partenerilor occidentali. Conducerea politică de vârf a statului agresor rus recurge din nou la răspândirea de afirmații false despre succese semnificative ale armatei ruse pe câmpul de luptă. În realitate, rapoartele Kremlinului despre capturarea orașelor Huliaiopole și Mârnograd nu sunt susținute de fapte. Situația în aceste două orașe, în principal în Huliaiopole, regiunea Zaporojie, este complexă, dar operațiunea defensivă din oraș continuă, iar forțele ucrainene continuă operațiunile active de distrugere a grupurilor de infanterie ale invadatorilor ruși. Situația operațională din Mârnograd rămâne de asemenea dificilă, dar unitățile rusești sunt încă incapabile să-și pună în aplicare planurile de a captura aglomerația Pokrovsk-Mârnograd, așa că recurg la arma dezinformării, a dezinformației cu care rușii ne-au obișnuit și la care rușii sunt atât de talentați. Statul Major General a subliniat că și controlul asupra jumătate din orașul Kostiantinivka, din regiunea Donetsk, este o invenție. Forțele de apărare ucrainene mențin linii defensive și distrug inamicul la căile de acces către sat. Pe 26 decembrie, ocupanții au încercat un asalt și au avansat în coloană spre Kostiantinivka. Ca urmare a acțiunilor reușite ale apărătorilor ucraineni, două tancuri inamice care transportau echipamente de deminare au fost distruse, dar dronele ucrainene au eliminat infanteria inamică, se arată în comunicat. Statul Major General a reamintit că rușii răspândiseră anterior în mod repetat afirmații false despre presupusa capturare a orașelor Kupiansk și Pokrovsk. Este clar că minciunile rușilor sunt îndreptate în primul rând către partenerii lor străini și s-au intensificat semnificativ în timpul negocierilor de pace. Cu toate acestea, dezinformarea rusească nu va afecta poziția Ucrainei sau eforturile diplomatice viitoare. Pe 27 decembrie, în ajunul întâlnirii dintre președinții Ucrainei și SUA pe tema planului de pace, președintele Putin a declarat că, având în vedere ritmul avansului ocupanților, interesul Rusiei de a retrage forțele armate ucraine din teritoriile pe care le ocupă ar fi fost redus la zero. Propagandiștii au susținut că Putin fusese informat despre ocupația rusă a așezărilor Mârnograd și Huliaiopole, precum și a altor câteva așezări. Întâlnirea dintre Zelensky și Trump a fost reprogramată cu câteva ore mai devreme. Așa cum vă spuneam, această întâlnire va avea loc la orele 20, ora Kievului și a României, cu câteva ore mai devreme decât era programată. Programul Casei Albe arată că Trump va participa la o întâlnire bilaterală cu președintele Ucrainei la orele 13, orele din Statele Unite ale Americii. Va avea loc această întâlnire la Palm Beach, în Florida, nu la Washington, așa cum am spus, îmi cer scuze și rectific. A fost îngrozitor. Ca un cutremur. Kievul se reface după un atac rusesc în masă, soldat cu 2 morți și 32 de răniți înainte de negocierile de pace. Este un articol mai amplu. A început acest atac cu lansarea de către Rusia a mai multor rachete hipersonice Kinjal, rachete balistice Iskander și un grup de rachete de croazieră Kalibr asupra capitalei, cu puțin înainte de orele 2 dimineața, ora Kievului.
Dronele rusești au continuat să atace capitala pe tot parcursul nopții. Alerta de raid aerian a durat aproape 10 ore și a fost dezactivată abia după orele 11 dimineața ieri pe 27 septembrie, așa cum știm, a treia zi de Crăciun. Un alt val a venit la prânz cu drone care au vizat Kievul timp de o oră, până când totul a fost din nou senin la orele 13:30. Când părea că noaptea cumplită s-a terminat, ne-am trezit la o explozie terifiantă la orele 8 dimineața, a declarat Tetiana Doneț, o locuitoare a Kievului pentru Kyiv Independent. Am înțeles ce s-a întâmplat și abia mai târziu am văzut la știri că o rachetă a lovit etajul al 4-lea al clădirii vecine. Întreaga stradă este acoperită de molos și sticlă. A fost dificil din punct de vedere emoțional. Vă las link în comentarii pentru că este un articol foarte, foarte interesant care arată modul în care ucrainenii își duc zilele și chiar și o sărbătoare de Crăciun. Și acum vreau să vă arăt acel, ia uite, dronă Shahed lovește direct în a treia zi de Crăciun, lovește direct acest bloc de locuințe din Kiev, da? Ăsta este un atac deliberat, este o nouă crimă de război a lui Putin și a putiniștilor, a kremlinezilor împotriva Ucrainei. Belarus a primit al treilea lot de avioane de vânătoare rusești Su-30 SM-2 și, așa cum vă spuneam, a ajuns la un total de 12 astfel de aparate pe care Rusia le-a furnizat în 8 ani de zile. Așa, ca să faceți o idee, România în ultimii 3-4 ani a ajuns de la 18 avioane de vânătoare F-16 la 54, sper să nu mă înșel, 54 sau 56. Deci, realizați amploarea și dimensiunea înzestrării în armata română, care nu este o înzestrare extraordinar de mare față, de exemplu, de armata poloneză, ca să realizați că Rusia nu poate să ducă un război cu Occidentul, un război de înarmare, pentru că sunt motive clar economice care arată că Rusia are 10% din PIB-ul Uniunii Europene. Acesta este al treilea lot de avioane Su-30 SM-2 livrate Belarusului în acest an. Numerele lor probabile sunt 13 și 14 și se spune că țara a primit un al doilea loc cu numerele 11-12, deci 4 avioane în ultimii 2 ani. În total, așa cum vă spuneam, aceste avioane Su-30 SM-2 au ajuns la un număr de 12 și trebuie spus că nu sunt mai performante, deși sunt noi, nu sunt mai performante decât avioanele de vânătoare F-16. Dimpotrivă, radarele de pe F-16 sunt, după părerea mea, mult mai performante. Acest avion de vânătoare este produs la uzina de aviație rusească din Irkutsk. Trecem la ziua 1404 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1200 de militari, 5 tancuri, 8 vehicule blindate de luptă, 15 piese de artilerie, 2 lansatoare de rachete, ucrainenii reușind să doboare de asemenea 688 de drone rusești și 29 de rachete de croazieră, știm foarte bine, în atacul masiv rusesc de ieri deasupra Ucrainei. Iată o veste bună, dronele ucrainene au atacat rafineria Sızran și 2 substații din regiunea Samara a Federației Ruse. În noaptea de 27 spre 28 decembrie, adică azi noapte, dronele au atacat rafineria de petrol. Pe lângă rafinerie se presupune că au fost lovite și 2 substații electrice locale. Canalele locale de Telegram relatează despre acest atac. Noaptea, locuitorii din Sızran au raportat
că au auzit explozii și un incendiu lângă o rafinărie locală de petrol. Pe rețelele de socializare au apărut fotografii și videoclipuri care arătau flăcări arzătoare sau flăcări mari pe teritoriul întreprinderii. Se observă că rafinăria a fost avariată de cel puțin 2 ori, iar la fața locului au fost trimise până la 10 autospeciale de pompieri și 3 ambulanțe. Deci este vorba despre instalația ELUV AVT5, un sistem complex de procesare preliminară a petrolului conceput pentru a prepara, desaliniza și separa acest petrol în diverse fracții înainte de o procesare profundă ulterioară. În plus, acesta nu este singurul lucru lovit de către ucraineni. Este vorba și despre 2 substații electrice lovite. Iată, se va vedea, iată flama, bubuitura. Întâi s-a văzut și la câteva secunde, da, s-a auzit această bubuitură. Da, nu o să lungim pe tema asta, trecem la hărțile Deep State să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor în ultimele 24 de ore, de fapt 48, că nu am mai realizat un material înregistrat de 2 zile. Și începem cu regiunea Kherson. Observăm că în ultimele 2 zile n-au existat modificări ale fronturilor, dar din ce am observat în direcția Zaporojie și mai precis în Hulia-Iopole, observăm că rușii într-adevăr au avansat, dar n-au ocupat întregul Hulia-Iopole. Vedem foarte bine că rușii nu dețin decât undeva la, nu știu cât să spun, un 20% din Hulia-Iopole. Da? Aici este Hulia-Iopole și aici au intrat rușii. Au un avans aproximativ la nord de aproximativ 3 km pătrați, iar la sud undeva 1 km pătrat. Deci nici pe departe rușii n-au ocupat Hulia-Iopole așa cum se bucurau putiniștii ieri. Iată totuși un avans și o evoluție nefavorabilă în zona Pokrov-Smârnograd. Cu toate acestea, Mârnogradul este cufundat în zona gri, adică sunt lupte intense în această zonă. Eu estimez că rușii au avansat în ultimele 48 de ore în această zonă aproximativ 12-15 km pătrați. Deci este un avans destul de mare. Da? Nu știu cât ori mai rezista ucrainenii în Mârnograd, dar în momentul de față Mârnogradul nu este ocupat de către ruși, așa cum propaganda mincinoasă și cei care dezinformează ne prezintă acest lucru. La Ceasov, iar așa cum se observă, lucrurile stau ok. În zona Lăman n-au existat modificări ale fronturilor. O să dăm un ochi și pe Kupiansk, care, iată, apare în continuare, Kupianskul, controlat într-o mică măsură de către ruși. Nu au existat modificări în ultimele 2 săptămâni, aș spune. Da, vedeți, din data de 11, de când au intrat, ucrainenii și-au capturat această mare bucată de teritoriu, undeva la 30 de kilometri pătrați. Rușii au reușit în continuare să mențină aceste 2 zone și o zonă gri în Kupiansk. Mai la nord, în regiunea Vovchansk, în regiunea Kharkiv, de fapt, Vovchansk, observăm că în ultimele 2 zile n-au existat modificări ale fronturilor. Dăm un ochi și pe Sumă, Kursk, și din câte văd eu aici, rușii doar pregătesc, au avut un avans foarte mic înspre Andriivka, se observă în această imagine, au intrat în Andriivka, au capturat o parte din acest sătuc. Dacă raportăm la scara de 1 kilometru, acest avans rusesc este undeva la maxim jumătate de kilometru pătrat. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 27 decembrie în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele informații. Forțele rusești nu sunt în prezent capabile să construiască o rezervă strategică și, prin urmare,
vor fi probabil constrânse la avansuri lente și grele în ritmul și amploarea actuală și în anul următor. Deci cu pierderi foarte mari și cu ritmuri reduse. Forțele rusești au efectuat un alt atac combinat la scară largă cu rachete și drone împotriva infrastructurii critice ucrainene în noaptea de 26 spre 27 decembrie, vizând în principal orașul Kiev și regiunea Kiev. V-am prezentat și vedem aici și acest tabel cu atacuri cu drone și rachete rusești în Ucraina de la 1 ianuarie până la 27 decembrie. Un oficial de rang înalt al Kremlinului a declarat explicit că Rusia nu se va abate de la cerințele sale de război. Nici o clipă. Ministerul Apărării din Rusia își intensifică eforturile de a mușamaliza recentele eșecuri ale Rusiei în Kupiansk pe fondul criticilor pe scară largă din partea bloggerilor militari ruși. Există însă suficiente dovezi care indică faptul că forțele ucrainene au eliberat cea mai mare parte a orașului Kupiansk. Amploarea dovezilor disponibile din surse deschise despre progresele ucrainene în direcția Kupiansk, coroborată cu numărul neobișnuit de mare de rapoarte coroborate din surse rusești, care nu discută de obicei sursele de pe câmpul de luptă al Ucrainei, sublinează serios efortul de război cognitiv al Kremlinului, care își propune să prezinte o victorie militară rusească ca fiind inevitabilă și apărarea ucraineană pe cale de a colapsa. Și vedem harta Kupianskului la 27 decembrie, da? Și în detaliu această hartă a Kupianskului. Forțele ucrainene au avansat recent lângă Kupiansk, iar forțele rusești au avansat în Hulia Iopole, dar n-au ocupat Hulia Iopole, așa cum vă spuneam. La final vă prezint hărțile institutului cu regiunea nordică, cu direcția nordică, cu Sumă, Harkiv, Lugansk, Borova-Lăman, Donetsk, Kostiantinivka-Drujivka, Pokrovsk și axa sudică, estul Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!